Doamna Bărbulescu, am fost la un eveniment împreună, unde dumneavoastră ați făcut o mărturisire șocantă, revoltătoare. Se pare că lucrurile nu s-au schimbat foarte mult de atunci. Puteți, vă rog, să comentați și să povestiți încă o dată și la cameră? Sigur că da. Mai întâi aș vrea să fac o precizare, și anume că legislația românească actuală nu este dintre cele mai defavorizante din acest punct de vedere, adică al dreptului femeii de a face avort. Deci de iure e mai bine? Exact, de iure e mai bine. Nu se poate face nicio comparație, întrucât decretul din 1967, am uitat, decretul 70 sau nu mai știu ce număr avea, ok, interzicea cu desăvârșire și mai mult decât atât intrai sub incidența legii penale în momentul în care făceai avort. Adică femeile știau că pot fi luate de procuratură și băgate la închisoare. Scurt! Fără alte, de asemenea și medicii sau persoanele care intermediau acest avort, da? Pentru că în general erau rețele prin care o femeie aflată în situația în care dorea să facă avort și care putea să aibă 2 sau 3 copii legal, trebuia să ai 4 copii ca să ai dreptul la avort. 4. În situația în care nu aveai ce să mănânci pentru o persoană, da? Nu se găsea nimic, sigur că orice familie se gândea cu groază cum ar putea să hrănească 6 guri. Da? O problemă foarte gravă. Revenind, astăzi legislația permite, dar există metode mult mai difuze și mai parșive, pot să spun, de a interzice. Și așa cum s-a spus la acest simpozion, sunt organizații care luptă foarte îndârjit împotriva dreptului reproductiv al femeilor și luptă subteran, deci nu e o chestie legală, este o chestie pe dedesubt. De asemenea, sunt medici care vor să au cabinete particulare, medici ginecologi, și care vor ca femeile să dea bani, nu să se facă în sistemul de stat. Ca urmare, sunt foarte multe metode alunecoase și eficiente. Asta ar fi cumva pe scurt, foarte pe scurt. Au fost 2 ore de discuții aici foarte interesante și un raport care este dezamăgitor, realmente, pentru că situația în țară, așa cum am văzut pe acea hartă roșie, pe care bănuiesc că puteți să o cozați. Deci unele județe e zero acces la avort. Este o situație alarmantă. Citeam chiar zilele trecute în Washington Post, dacă nu înșel, că în statul Texas o femeie care avea sarcină extrauterină, periculoasă pentru sănătate, a fost trimisă acasă. Deci, pentru că medicilor le e frică, din cauza faptului că a căzut Wade and Roe, da? Le este frică să facă avort, ca nu cumva să intre sub incidența proceselor și legilor. Acum, despre experiența mea personală. Aș vrea să spun ceva, nu pentru că este șocant și cred că voi convinge greu pe cineva că am dreptate, dar vă rog să mă credeți cu mâna pe inimă că am dreptate. Pe lângă faptul că nu aveam voie să facem, deci eu sunt născută în 1960, în 67 a apărut decretul, da? Deci nu aveam voie, când am devenit matură sexual și căsătorită, să fac avort. Am făcut avort, am avut, să-i spunem așa, norocul că soacra mea de atunci, fosta mea soacră, cunoștea pe cineva, deci aveam o legătură directă, costa foarte scump, costa un salariu, 3.000 de lei, da, la negru, exact. Pentru mine, încă o dată, deși probabil pare curios ceea ce o să spun, avorturile pe care le-am făcut, nu doar unul, ci multe, mi-e și jenă să spun cam câte, era un fel de protest împotriva lui Ceaușescu și a regimului. Sună curios, dar vă rog să mă credeți că așa e. Era forma mea de protest. Sigur, cineva ar putea spune, dar nu te gândeai ce faci cu copilul? Sigur că nu o făceam cu inima ușoară, în același timp știind că nu ai acces să-i dai să mănânce. De ce să faci un copil nefericit, care realmente să nu aibă perspective, să nu aibă
mijloace de existență esențiale. Și acum revin la experiența respectivă. Încă o dată, soacra mea de atunci, fosta mea soacră, punea casa la dispoziție pentru prietenele ei, pentru ea și pentru mine. Și în ziua în care a venit așa numitul doctor, aveam sensul că nu era de fapt doctor, locul se zugrăvea pe din afară și erau muncitori în balcon. Și mi-au spus și soacra mea și domnul acela, dacă cumva țipi, intrăm absolut toți la miliție, ne ia miliția pe toți. Mi-am dat seama ce sarcină teribilă era pe umerii mei, pentru că eu nu știam cât e de dureros sau nu făcusem până atunci nimic. Și nu exista anestezic? Și nu a existat anestezic. Mi-a spus să merg la toaletă și să fac pipi și mi-a dat două antinevralgice, să iau două antinevralgice deodată. Acesta a fost anestezicul. Și mi-au repetat în timpul curetajului că nu cumva am să țip dacă mă ciupește sau ceva de uter. N-am țipat, am strâns din măsele și după această operație, care de fapt nu este o operație, este, nu știu cum să-i spun, avort, așa cum se numește, în noaptea următoare am făcut febră 40. Probabil că nu a avut ustensilele acelea foarte bine sterilizate și am făcut un fel de răceală atât de puternică, care a durat vreo 2-3 săptămâni și febra nu ceda și a adus mama mea un medic, prieten de familie, care mi-a dat 3 antibiotice simultan. Diferite, simultan. Și am mai spus, când mama deschidea frigiderul la bucătărie și venea aerul rece către mine din frigider, m-a apucat pusea cât un sfert de oră de curgeau lacrimi. Deci a fost una după alta, pe de-o parte avortul și pe de altă parte halul în care mi-am expus sănătatea. Aceasta a fost una dintre experiențe, dar am mai avut și altele. Am rămas totuși însărcinată când aveam 24 de ani și am vrut să fac copilul. Din păcate am pierdut sarcina la 6 luni și jumătate, iar spitalul mi-a înregistrat ca avort această sarcină și nu ca naștere, deși, repet, avea 6 luni și jumătate. Era practic un copil, o fetiță pe care am și văzut-o și care mi-a rămas în memorie până în ziua de astăzi. Nu mi-a înregistrat-o ca naștere, pentru că nu trebuiau să raporteze mortalități ale mortalitatea infantilă. Și din acest motiv, faptul că mi-a murit copilul, a trebuit să plătim taxa de celibat și eu și soțul meu. Asta vorbesc despre absurditățile acelui regim, ca și cum n-aș fi avut copil. Deși nu aveam, pentru că nu s-a înregistrat ca un copil, da? Și am plătit până în 1990, când a fost abrogată această lege a celibatului. Și asta însemna 10% din salariu și pentru soțul meu și pentru mine. Da? Penalizare. Eram penalizați că nu avem copil, deși, repet, noi am făcut am vrut să facem un copil care, ghinion, ne-a murit la 6 luni și jumătate. După o săptămână, a trăit o săptămână în incubator. Dar incubatoarele erau foarte neperformante, nu se aduceau din Occident, nu știu ce s-a întâmplat. Suntem, ce vă povestesc aici, în anul 1984. Da. Mi s-a recomandat să nu văd copilul, ca să nu am percepția în memorie. Totuși eu am vrut să văd copilul. Avea un cap foarte mare și trupul era mai mic. Și au fost foarte multe drame. Ceea ce spun aici și faptul că doresc să împărtășesc aceste traume, sunt că dacă ne uităm trecutul sau nu îl cunoaștem, din păcate vom repeta lucruri foarte grave. Acesta este motivul pentru care fac mărturii atât de personale. Pentru că a povestit o femeie că acum a încercat să facă avort și a văzut că lucrurile sunt comparabil de complicate în România
europeană, după atâți ani. În 2024. Tot fără anestezic, tot fără voi, aproape clandestin. Mie personal, aproape că nu vine să cred că se întâmplă asta. Eu credeam în 1990, când s-a abrogat legea, că niciodată, când va fi soarele pe cer, noi nu vom mai auzi de așa ceva. Vă mai pot povesti încă ceva, că în, cred că 1989, da, am făcut un alt avort, de data asta la spital, la spitalul Ciulești. Și cum ședeam cu soțul meu, așteptând să intru sau nu mai știu cum exact în spital, a venit o femeie, o femeie plinuță așa săracă, cu părul cred că al meu, dar mai scurt, care aflase că fiica ei a murit din cauza avortului. Și cu toată greutatea ei, că încă o dată nu era, era mai rubicondă, s-a prăbușit cu fața peste scările spitalului jos, într-un hohot de plâns, când i-a spus asistenta că fiica ei tânără și frumoasă a murit. Mi s-a strâns inima și mi s-a strâns stomacul de o lună de zile, cred că n-am fost om. M-a obsedat imaginea acelei femei cum s-a prăbușit pe scările spitalului în suferință că fiica ei a murit făcându-și avort. Sau aici au povestit despre un caz când i s-a refuzat avortul, a născut copilul și s-a sinucis. Exact, da. Deci sunt cazuri extrem de dramatice și ar trebui să înțelegem că femeia trebuie să aibă libertatea de a alege ce face cu corpul ei și să nu mai împiedicăm cu tot felul de motive și mai ales să mă iertați bărbați care n-au nicio responsabilitate și ei imediat spun, nu, domne, să facă copilul, ce... Nu, e treaba femeii ce face. Sigur că cel mai bine este să se consulte cu partenerul, în cazul care sunt parteneri de bună înțelegere. Bine ar fi să fie bine, dacă nu e... Că, sigur că da, o atitudine în care oamenii se înțeleg între ei, parteneri, soț și soție sau ce sunt, este ideală. Mă refer însă aici la situațiile de viol sau de relații întâmplătoare, pentru că se mai întâmplă și lucruri de genul acesta, firește, sunt relații întâmplătoare în care s-au cunoscut la mare, nu știu ce, într-o seară, într-o petrecere. E, femeia trebuie să ia decizii în cazul în care partenerul dispare sau nu-l interesează o relație cu doamna respectivă. Mulțumesc foarte mult! Cu drag!